Ja, det er nye nummer, men jeg kan godt tage det. Sorry, English? Så. English? Den bor nede under i kælderen. Det står der. Ja, det er her. Here? Jeg tager det. Jeg går ned, men du kigger mig det. Han bor nede i kælderen. Forstår du? Da. Så skal du den vej. Men jeg kan godt tage det. Jeg kan godt give ham det. Do you English? understand me? No, no. No. I English. can give the food to him. He is in the cellar. He has a room down. Okay, okay. No problem. I can give him. Super, super, super. Okay, thank you so much. Good day. Tot vorbea în danez al lui Băinene și eu îl înțelegeam. Poate vezi că mănâncă moșul pizza lui ăsta și sunt eu după bun de plată. Nu m-ar mira. Hai să livrăm și pe asta. Hai. Here, today. Da, nu mai avem nimica. Ok, a intrat, deci avem 851 de coroane. Bine. Dar nu știu ce să facem, dacă să mai stăm sau nu, că ne fomiță. Da, am zis să oprim aici, că da, e deja târziu și să ajung și eu acasă, că să mai fac și eu ceva. Da, deci, cum am zis, am început la 4:30 aici odată, când am început și să filmez. 4:30 am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 comenzi. Așa, și am mai făcut de la 1:30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 comenzi. Deci în total de 16 comenzi. Astăzi am făcut 851 de coroane, ceea ce e bine. O să pun acolo, o să pun un videoclip cât a fost. Și cam atât a fost, prieteni. Eu vă mulțumesc foarte mult dacă ați rămas până la final. Da, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat. Până pe data viitoare, vă salut. Zi bună!